O să vedeți cât de frumoșei sunt acești peștișori nano, iar dacă vreți să aveți un colț de relaxare al vostru acolo unde beți cafeaua sau citiți de obicei, ei bine, acesta este acvariul perfect. Are un singur dispozitiv programabil și are chiar Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la Cafeaua de Digitalizare de astăzi avem ultimul episod din seria Acvariul tău devine smart în 2025. Vom vorbi iar despre un acvariu de 10 litri, de data aceasta este ultimul meu acvariu. Am 3 acvarii, unul de 60 de litri, unul de 30 de litri și acesta de 10 litri. Și vedeta tuturor celor 3 acvarii este de fapt rănitorul programabil, fără de care nu m-aș fi putut descurca. Aceasta a fost cea mai mare spaimă a mea, hrănirea peștilor, pentru că peștii trebuie să mănânce la ore fixe și trebuie să fie hrăniți corespunzător. Nu trebuie să dai nici prea mult, nici prea puțin. O să vă arăt că acest rănitor l-am luat de la aceeași firmă. Pe toate 3 le-am luat de aceeași firmă, pentru că l-am luat pe primul, am fost mulțumită de primul și apoi bineînțeles că le-am luat și pe următoarele 2. Astăzi vă voi explica, la fel ca și în episoadele anterioare, pe care, apropo, le găsiți pe canalul de YouTube Clau Academy și vă invit, bineînțeles, să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o. Deci, revin. Vom vedea împreună cum arată acvariul după ce nu am umblat la el timp de 170 de zile, la fel ca la precedente. Deși aici am mai luat dimosul acela de deasupra, pentru că se mulțise și nu mai aveau pește unde să înnoate. O să vedeți cât de frumoșei sunt acești peștișori nano, iar dacă vreți să aveți un colț de relaxare al vostru acolo unde beți cafeaua sau citiți de obicei, ei bine, acesta este acvariul perfect. Are un singur dispozitiv programabil și are chiar foarte puține dispozitive. O să vedeți că nu am la el nici lumină, pentru că îl am aici unde bate deja lumină naturală, așa că nu am mai adăugat și lampă specială. Să îl vedem, apoi mai discutăm. Și acum să vă prezint și al 3-lea acvariu de 10 litri. Este un acvariu cu nano pești, care se numesc Chilirasbora sau Boraras brigite. O să vă arăt și etapele lui. Acesta este startul. Am pus în el un nisip, dar un nisip pe care l-am avut inițial în acvariul acela de 30 de litri la început, când am avut primul acvariu, și era amestecat cu un substrat foarte bun. Dar substratul acesta a fost de bun augur pentru că a ajutat plantele să crească. Și acum îl vedeți cum arată el după 170 de zile, în care doar am adăugat apă. Și într-adevăr aici am mai luat deasupra din mosul acela, pentru că deja invadase de tot acvariul și nu aveau pești unde să înnoate. Să vă arăt și peștișori. Uitați aici unul, sunt roșii, frumoși. Ei ar trebui să fie vreo 9 și mi-au supraviețuit toți, au fost 10 când au venit, dar unul n-a supraviețuit, dar acum ei stau cam ascunși. Am citit că se înmulțesc prin ipre, față de viparii pe care i-am. Bine, și neonii se mulțesc tot prin ipre. Apa este clară și aici. Nu avem probleme cu ea. O să-i fac să iasă, că o să credeți că n-am pești. Dar nu știu pe unde sunt ascunși. Ia uite-l pe aici și uitați, vedeți? Sunt acolo.
Ca să văd mai bine de aici. Haideți, mă, nu mă faceți de rușine. Iată-ți-mă. Bun, și acum haideți să vedem tehnologia. Chiar sunt descris ca niște pești foarte timizi. Păi aici singura tehnologie pe care o am este acest rănitor automat. O dată pe zi, pe la 10 le dau de mâncare și am tot un filtru cascadă, tot ca cel de la 30 de litri, dar nu știu cum l-am nimerit pe ăsta, că face un mix comod și nu am reușit să-l stopez. Deci, toată tehnologia aceasta constă în hrănitorul automat programabil, filtru cascadă 30-40 de lei și un termometru de 1 leu și 50 de bani. El fiind la temperatura camerei, nu a fost nevoie de nimic în plus la el. Aici am un zid din licheni cu amintirile mele, adică conifere, castane din ani și din locuri pe unde am trecut. Acestea au fost cele 3 acvarii. Și acum să vedem cum am instalat rănitorul automat și cum l-am programat. Xiaomi Smart. O căutați în magazinul de aplicații și o instalați. Deschideți aplicația, apăsăm butonul plus din colțul din dreapta sus al aplicației, selectăm opțiunea pentru căutarea dispozitivului, permiteți accesul la rețea, ne reconectăm la rețeaua Wi-Fi pe care o generează rănitorul automat. Cele 3 rănitoare de la cele 3 acvarii. Aici o să vedeți 170 de zile de când nu am mai schimbat apa. Este destul de simplu. Aplicația, cum ați văzut, se numește Xiaomi Smart. Ce avem aici? Putem să dăm aici restart de fiecare dată când schimbăm apa și setările. Rename, denumirea pe care o dăm acvariului, modificarea perioadei în care vrem să schimbăm apa, programul de rană, poate să fie la interval sau poate să aibă un anumit timp. Eu am optat pentru un anumit timp. Timpul l-am setat aici, bineînțeles, la time. La ora 18 vor primi de mâncare de 2 ori, cum se vede aici la 18 și 18 și 12 minute. Se mai poate adăuga, se stabilește timpul. Să zicem că vreau să le dau de mâncare și dimineața, la 9. De câte ori le dau? Prefer să le dau o dată, fără să se repete. Every day, deci de fiecare dată, sau customize, pot să particularizez. La customize avem aici zilele în care vrem să facem această programare. Se selectează pur și simplu zilele respective. Se salvează și este adăugat. Dacă vrem să o ștergem, ținem apăsat pe ea și putem să și edităm, dar să și o ștergem. Are o înregistrare a acțiunilor pe care le-a făcut și mai are aici o opțiune pentru rănire manuală. În momentul acesta peștii sunt răniți. O altă opțiune de rănire manuală este butonul de pe dispozitivul de rănire. Acest buton permite rănirea lor fără să accesăm aplicația. Acestea sunt toate setările. O interfață simplă, clară, cu toate opțiunile necesare și intervale de timp și timp stabilit de noi, repetare, zile pe care le putem alege, foarte faină. Un dispozitiv care costă 130 de lei. Haideți să vedem și cum arată acum acvariul după ce l-am curățat și să vedem peștișorii, pentru că a fost timiz data trecută când am făcut filmarea și era plin și de vegetație acvaria, ei se ascundeau cu ușurință. Între timp am adăugat și un încălzitor, pentru că deschid deseori fereastra pentru a aerisi și nu am vrut ca peștișorii să fie în pericol. Lumea acvaristicii e o lume fascinantă.
Iar dacă eu am intrat în ea cu multe temeri, dar am câștigat curaj pe parcurs prin această serie în care am arătat că tehnologia programabilă pentru acvarii a schimbat regulile jocului și ne oferă tuturor acces la această lume interesantă, plină de viață și culoare. Sper că am reușit să vă inspir și pe voi să aveți un colț de liniște și relaxare al vostru, creându-vă un acvariu. Bineînțeles că aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii. Eu vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și am băut împreună cu drag cafeaua de digitalizare. Pentru următorul videoclip de la cafeaua de digitalizare mi-am propus o aplicație care se pare că a șocat lumea inteligenței artificiale. Cel puțin așa scrie presa. Este o aplicație de la și se numește Banana. Vă aștept la următoarea cafea de digitalizare. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Clau Academy. Până atunci să aveți zile senine și cu bucurie!